Salutare, prieteni, și bine v-am găsit! Eu sunt DJ Lotus și acesta este penultimul clip din seria Drumul meu spre capacitate, deoarece în curând voi da examenul și totul se va încheia și vom posta din nou videoclipuri cât de cât interesante, care sper să vă placă foarte mult. Înainte de a începe clipul, aș vrea să vă anunț că am pregătit un super concurs pentru voi, concursul pe care îl așteptați de mult, ce are ca un premiu deosebit. Vă voi anunța la final despre ce este vorba. Stați până la finalul acestui clip ca să vedeți ce trebuie să faceți. În primul rând, asta trebuie să zic de la început, trebuie să îmi scrieți pe Instagram sau pe adresa mea de mail, le găsiți pe amândouă în descriere, răspunsul la întrebarea ce am strecurat eu greșit, intenționat, evident, în acest videoclip. Răspunsul este evident, îl puteți vedea foarte ușor, este chiar în fața voastră, nu vă mai dau mai multe indicii pentru că apoi n-ar mai avea niciun sens. Să trecem la clipul propriu zis. În ultima săptămână am făcut o grămadă de lucruri, am învățat atât la română cât și la matematică. La limba română mai am de învățat doar două demonstrații, cele de mesaj, demonstrația de titlu nu o voi învăța deoarece nu s-a dat în niciun an și sunt sigur că nu se va da nici acum, sper să nu fie o greșeală. Nici cele de mesaj nu cred că se vor da, dar asta este altă poveste. La matematică mi-am luat în fiecare zi culegerea în pat și am început să citesc toată teoria pe care o aveam. Este vorba despre această culegere care mi este foarte de folos. Am început să citesc teoria, nu știu dacă s-a lipit ceva de mine, sper ca măcar un lucru să fi rămas întipărit acolo în minte. Am continuat și cu orele online pe care le-am desfășurat pe platforma Microsoft Teams, acolo unde în fiecare zi ne întâlnim pentru română și matematică, 2 ore la română, 2 ore la matematică. Mie nu mi se pară chiar cine știe ce aceste cursuri, însă m-au ajutat așa un pic acolo. La matematică în unele zile chiar nu m-am trezit la timp pentru a participa la ore, în schimb la română am participat în fiecare zi, except în ziua de vineri. Când am fost plecat undeva, orele s-au ținut mai târziu, deoarece doamna noastră profesoară, care este însărcinată, trebuia să meargă la ecograf și eu eram plecat, așa că nu am mai putut participa la ora care deja se mutase pentru mai târziu. În ceea ce privește testele de antrenament date de minister, la limba română am continuat să le fac pe cele de la 35 la 40, iar cele pe care deja le făcusem, cuprinse între 15 și 20, să le verific cu cei de la teleșcoala de pe TVR, deoarece ei au niște profesori foarte, foarte buni, care se pricep atât la gramatică, cât și la, literatură și care explică foarte, foarte, foarte bine anumite lucruri pe care eu nu le-am înțeles. Legat de asta, în cadrul orelor online, eu am pus câteva întrebări profesorei de română, niște întrebări foarte importante legate de funcțiile sintactice ale pronumelor relative. Mi-a explicat ce și cum, ce trebuie să fac, cum să înlocuiesc cu un substantiv pronumele și să iau doar fraza subordonată ca să pot să-mi dau seama de funcția sintactică. Părerea mea legată de acest examen de capacitate este că subiectele vor fi foarte ușoare și acest lucru din pricina faptului că actuala guvernare nu își poate permite să piardă procente. Sunt copii care nu au reușit să participe la orele online deoarece erau cu totul izolați și nu aveau acces la tehnologie sau sunt copii care nu s-au descurcat așa de bine cu orele online care s-au făcut, nu au prins toate emisiunile de la teleșcoală, nu au putut învăța, au fost stresați, inclusiv anxioși din cauza perioadei acesteia de pandemie și atunci ei ca și guvernare nu își pot permite să piardă procente, de aceea eu cred că se va da un subiect foarte ușor, atât la română cât și la matematică. Și acum partea cea mai interesantă din clip. Premiul pe care îl voi da este un voucher în valoare de 100 de lei pentru un produs de pe EMAG. Cred că deja cu toții cunoaștem cel mai mare magazin online din România, EMAG. Orice produs în valoare de până în 100 de lei. Ce trebuie să faceți? Trebuie să îmi răspundeți la întrebarea ce am strecurat eu greșit în acest videoclip.
pe Instagram în privat sau pe adresa mea de mail pe care o aveți în descriere. După aceea, eu voi face bilețele cu fiecare răspuns, cu numele fiecăruia care a răspuns corect la întrebarea pe care am pus-o și voi organiza un live pe care voi face o extragere undeva în săptămâna 22-30 iunie, dacă nu mă înșel, cred că astea sunt datele. Iar câștigătorul va primi, câștigătorului îi voi cumpăra orice produs sau produse își dorește de pe EMAG în valoare de până în 100 de lei, urmând ca coletul să ajungă la el acasă. Cam acesta a fost videoclipul de astăzi, vă mulțumesc că v-ați uitat la el, nu uitați să-mi trimiteți răspunsurile pe Instagram sau pe mail. Eu am fost DJ Lotus, pe curând!